Bună ziua! Astăzi ne-am propus să facem pogăcele cu jumeri. Și punem un kilogram de făină. Vedeți de ce nu-mi place mie? Că nu mai vedeți ce fac eu aici, de ligheanul ăsta. Dar dacă... Acum punem... Asta e smântână. Deci așa zici că e unt. Punem o jumătate de drojdie, e suficient. Jumătate de drojdie, 25 de grame. Pun zahărul prima, să se mai ridice cât de cât. Aluatul ăsta nu ar trebui să fie zahăr în el mult, fiindcă dacă îți pogăcele nu trebuie. Da. Dar să zic eu că ar fi aici 3 linguri de zahăr, cât am luat eu. Și ăsta e unt, adică invers. Invers. E smântână. Eu am vrut să pun unt. Dar e atât de întegată și de asta și am zis, nu las, că nu mai... E unt. Și eu am auzit că și eu zic unt. Nu mai pun. De casă. Smântână de casă originală. Da, și am zis că nu mai pun unt și pun smântâna asta. Da. N-are nicio problemă. Dar eu am pus apa în cană cam de multișor. Iau alta mai caldă. Eu trebuie să pui un pic de apă caldă ca să se ridice puțin. Deci nu e mare lucru de făcut, o să vedeți. Numai atâta e că trebuie să așteptăm ca aluatul să crească. Da. Angi trebuia să posteze acolo și am făcut ieri. Și cine a făcut? Mirela sau pe cine ai pus? Păingo. Păingo. A făcut bulion, adică fond de vită și de porc. Aia e ca un fel de sos concentrat care se pune în supă, în sosuri, în mâncăruri ca să-i dați gust. Există și în supermarketul, nu știu dacă este aici la noi, de la Knorr sau de la Maggi. Eu am folosit în Austria din ăla și e foarte bun. Am folosit la supe și dă un gust foarte bun, dar nu am folosit de casă. Într-adevăr că ăla de casă e mai bun, care l-a făcut Ingo. Și... chiar, nu știu, n-am văzut aici, dar dacă nu găsiți aici, puteți să faceți și voi acasă, că nu e mare lucru de făcut. E simplu, cu niște oase de vită și de porc, chiar e simplu. Puteți să faceți și de pui. Puiul nu prea. Ba, este și de pui din ăla, știi? Și de legume. Este. Da, este de pui, dar probabil când faci tu ceva de pui, nu faci tu vită da, de pui. Da, normal. Deci sunt mai multe sortimente, cum să zice, dar depinde de preferințe. Păi nu se potrivește vita. Deci chiar vă zic, da, chiar vă zic că e foarte, foarte bun ăla ce-a făcut Ingo. Eu zic că merită să încercați și voi. Acasă, că se încheagă și dacă puneți în borcan și vreți să puneți în sos, în supe, puteți să luați cu lingura, puneți acolo înăuntru în timp ce fierbe și... Da, ok. Am pus smântâna aia, am pus apă și am spart 3 ouă. Uitați, 1, 2 și ăsta e a treilea. 3 ouă. Da. Și acum pun sare, așa cum știu eu. Lingură. Da. Și
Mă credeți că deja s-a început să se facă drojdie. S-a ridicat. Așa. Și atât. Deci nu mai trebuie nimica. Nu mai frământat, nu? Da. Aia știu că trebuie. Frământat? Și atât. Atât. Da. Acum făină. Vedeți pe parcurs, poate vă mai trebuie la frământat. Făină. Astea sunt foarte bune. Super! Mai punem un pic de apă și cu asta cred că e destul. Mai trebuie un pic. Aia am vrut să spun că de mult ar fi făcut eu asta, dar s-a pus, am zis, să pună pe Indo, să posteze și dacă ar fi avut eu un pic de minte să fi zis, hai filmează-mă până să ridic aluatul și după aia faci. Da, asta e. De ce spun toate astea și n-am o legătură cu ce vorbesc eu? Că mai un pic pleacă la grădiniță. Natalia trebuie adusă. A, am crezut că pleacă cineva la grădiniță. Ei, da, mă duc după Natalia mai la mult. Noi, la taxi, mai este câte un negru. Așa, sunt mai mulți negri la, da, ca șofer. Și când nu e Dacia acasă și plouă, punem un pic de ulei. Și plouă, atunci cum să duc fata pe ploaie până acasă? Și spun la șofer, mergem până la grădiniță. Deja el știe, nu știu, nu vă dați seama. Dar el a rămas surprins când a zis că mergem la grădiniță. Da, deja o ne-o știut. Acum știe. Da, acum știe, când ne vede, deja știe unde trebuie să mergem. Ah, Doamne! Gata! Îl și duc de aici să nu se mai vadă uleiul, că nu mai trebuie. Da, nu mai trebuie. Mă pun un pic cu frumenta. Un pic de făină. Uitați, nu mă bășici, uite. Dar am obosit. Sincer, dar nu mai trebuie frământat. Uite și aici se vede bășucuța. Vezi? Și aici. Deja am început. Da. La noi așa un timp urât,
Dar și frig și ploaie și tot ce vrei. Da. Uite așa, să aibă de în jos făină. Așa trebuie mai moale, să fie pufos, fain. Așa. Mamă, spăl eu pe mâini, că nu mai rezist și atunci e gata. Da. Dar hai să fac așa, să nu mai mă spăl. Gata. Deci așa trebuie să fie. Și cu albușul ce faci? Mai greu. Poate ți-l trebuie la ceva, așa-i? Da. Albușul. Poate îl bat un pic și îl pun deasupra pe ăsta pogăcele și atunci pun... Da, da, da. Ca să prindă, știi? Da, acum acoperim cu ceva și îl ducem la căldură. Să stea la căldură, să crească mare. Hai. Vezi că tu nu știi să spun ca mine. Adică? Să crească mândru și frumos. Ei. E, dacă nu ești din părțile alea mele. Păi nu. Vezi? Da. Uite așa. Să crească mândru și frumos. Da. Atât. Ok. Ne vedem mai târziu. Da. Da. O să măcinăm jumerile. Aștept jumerile. Și acum le măcinăm. Deci s-au mai împuținat că n-ai mai mâncat din ele. Așa. Și le măcinăm și atunci o să punem pe pătură de 3 ori din jumerile astea. Deci ungem pătura. Uh-huh. O împachetăm ca la haioș, o mai lăsăm, după aia iar ungem, iar o lăsăm, iar ungem, iar lăsăm. Și tot și atunci așa. E gata. A treia oară e gata și se face pogăcerele. Da. Acum măcinăm. Cam cât? E un kilogram aici, da, nu? Da. Un kilogram, ok. Ca să știe lumea. Da. Hai să le măcinăm. Hai. Deci a luat-o s-o despit și acum s-o frământat o leacă. Și acum vine însucit. No. Nu vine însucit. Un pic să se mai... Și atunci îl întind. O să mai pun aici un pic de... Asta nu vine bătut ca haioșele. Nu. Lăsăm numai 5 minute și atunci îl întindem cât din masa și îl lungim. Acum las un pic să se odihnească. Ce știți jumările? Și asta e un soare. Și un soare. Da. Tăiem de aici. Chimene. Chimene.
ține în macinat. Și cât să pune? Ce fain e așa. Stai că eu am un pic de unsoare care am prăjit ieri. Și asta e așa mai cu jumări, știi? Da. Să nu pun asta bună, dar acum o pus prea târziu. Și pot să pun pe aluat. Știi? Ia că le pun aici. Ca să nu-l arunc. Așa, jumelile. Da. Le-ai prăjit? Da. Vine aici un aluat. Să vedeți ce fain o să iasă. Natalia, au venit de la grădiniță? Vrea să zice că aluat, dar nu știe. Chiperi? Chiperi? Da. Aha. Deci pune și chiperi. Cam totul cu... Da? Te usture gâtul. Nu m-am întrebat de acolo cu câte lingurițe. Doamne, uite atâta. O jumate de lingură. Și ce linguriță? Încă mai pun apoi. Pun deci, apoi. Linguriță mică, mică, mică. Da. Așa, dar nu mâncați piper acum. Cum ar veni un vârf de cuțit? Așa. Dar cum și ai tăiat tu așa? Nu știu, dar am reușit. Am reușit cumva să-l tai. Vreau să fain. Uite așa o linguriță. Chimen măcinat. Pui două, mai bine două. Că dă gust mai bun. Mai pune una. Așa, să fie trei. Așa. Să fie bogăție. Da. Și acum să amestecă sau mai pui ceva? Nu mai pun. Mai pun un pic de sare, un pic. Da, trebuie și un pic de sare. Aici. Că nu, trebuie și gust. Vegeta nu pun. Nu. Aici nu se pune vegeta. Aici numai sare, condimente din astea. Cu gust. Stai că bate cu mine, nu știu ce e aici. Asta e. Acum se amestecă. Da. Se amestecă. Ia ca așa. Am făcut ca pasta, așa? Păi așa trebuie. Cum am făcut bine. Vrei să fie jumara până pe aici, așa, întreagă? Atâta, deci eu nu vă mint ce vă spun. Ei nu prea servesc așa mult jumeri sau așa. Nici el, nici tata, nici Daci, nici tata lui. Nu servește. Dar de data asta era să vă lase fără să mai pun paloa. Fără jumeri. Nu știu de ce. Dar eu zic că ți ajunge. Da. Mă ajunge. Că aluatul ăsta. Mă ajunge. Ok. Gustă să vezi sărată asta? Aici e mai mult. Nu mai. E destul, da. Și să simte chimenul? Să știi că nu prea. Nu prea? Mm-mm. Mai pun? Mai pune o linguriță. Să știi că nu prea se simte. Nu prea se simte. Doar de ce? Nu știu. Eu am avut care nu-i măcinat. Da. Puteam să pun din ăla. Probabil că dacă e măcinat își pierde gustul. Aroma. Mm-hmm. S-ar putea că și așa. Sau nu se simte acum. Și deci poate... pui o lingură bună. Acum sigur o să se simtă. Să fie.
Chimen e bun pentru digestie. Chimenul. Așa. Și acum? Mă spăl pe mâini. Ok. Deci cuptorul l-am aprins, i-am dat drumul. La 200 de grade. I-am dat drumul. Și acum întindem foaia. Adică a luat-o, nu foaia. Mijlocul la orice plăcintă trebuie întins. Da, nu știu ce făină e asta, că cam se rupe. Noi n-am pus bunica. E ungurească. Nu e nici așa cum zici tu. Nu știu ce e asta. Dar ui. Lasă că data viitoare nu o să mai rup așa. Că de trei ori trebuie să... Da. Cum am vrut și cum o ieșit? Apoi, se mai întâmplă. Nu știu, dă să rupe. Știu că văd, dar nu știu de ce. Și uite așa se face. Mama mea lua cuțitul și cu lama de la cuțit întindea așa. Știu. Așa. Uh-huh. Ce? Știu. Da, știu. Eu, fiindcă nu stau bine cu răbdarea mea. Așa face și bunica mea. Mere și la mine așa. Dacă m-ar vedea cineva, zice că mă pune zi. Și ia că la mine e gata deja. Deci numai o dată pui jumeri sau mai pui a doua oară? Și a doua și a treia. Ok. Da, trebuie neapărat. Deci întreb ca să înțeleagă lumea, știi? Am înțeles. Se face așa și se face așa. No. Iar a venit ăsta pe capul meu. Dar ce vrei? Ce vrei, Dacia? Să nu fac să râdeți. Du-te. Să mai vadă și... Întotdeauna mă surprinde. Ce confortabilă este aici. Băi, îmi cade acum și imediat baticul. Dar mult, da. Mult se bucură când vede așa că filmez în spatele vostru. Și când o vede pe Angie, Angie spune ceva la fanii tăi. Nu știu ce să zic, m-am intimidat. M-am intimidat și așa. Nu știu că m-ai luat prin surprindele și... Și uite așa. Nu știu ce să zic. Folosește-ți imaginația. Ca Roberto. Iar nu știu ce făină e asta. Nu știu ce făină are, dar... Da, niciodată nu m-am plâns de făină ca astăzi. Da, în sfârșit, asta e. Păi trebuia să o iei pe aia care e bună, care și mie mă place. Da, am zis că lasă că tot făină e, dar noi, să știi că, uite, contează. Da. Contează și făina, să știi. Că nu e aceeași. Acum mai las un pic să se odihnească.
Și 5 minute iară. După aia iar întind, da, iar da, o bat, iar o zăpăcești. Dar nu știu, că mi se frică de ea, că trebuie să rupe. Nu, nu cred că o să se mai rupă. Lasă un pic să se odihnească și după aia vedem. Nu știu ce o fi de ea. Pun făina că se rupe. Da. Nu știu de ce. O să iasă fain, o să iasă. Trebuie să iese. Da. Poate că aici e un pic mai rece. Nu știu, da. Chiar nu mi-s mulțumită cum e. Uite, eu am făcut foițe subții. Da. Și se rupe tot. Dacă pățâți ca mine, puneți făină. Este și asta. Deci dacă pățiți și voi, să puneți făină, să nu se mai prindă de sucitor. Așa arată bine, arată foarte bine. Da, luați-o ce fain am făcut, dar da treaba, acum să vedem. Da. Nu mai arăt ce făină e asta. Că n-are rost. N-are rost. Natalia vorbește singură. Da. Cred că până în Crăciun mai fac o dată ca să mă recuperez pentru ceea ce am făcut astăzi. Acum vedem noi. Am fost eu la o fată mai tânără căsătorită și am făcut sarmale. Și atât am pus eu cu lingura frumos pe frunză de la varză. Dar până la urmă când o da să se mai răcească, am mai rău și cu mâna. Și am fost. Și când a văzut ea, vai, dar și eu fac tot așa, să pun și ea și dai și mână. Că a mers mai ușor. Păi da, merge mai ușor așa. Așa și eu cu... nu știu, nu, faceți dacă sunteți mai ginga și mai... Faceți așa cum credeți că e bine, da? Pentru mine e bine și așa. Eu o fac repede. Bine, Angie? Da. Foarte bine. Da? Ia. Ia. Cum zice Ingo, ia. Eu am un nepot, Marius, îl cheamă. Și când el vorbea cu mine, ziceam, ia. Dar el zicea, tu și, dar nu mai spune așa că nu-mi place. Dar de ce nu-ți place? Păi asta înseamnă că-ți bagi joc de mine. Așa. Și acum? Și acum facem așa. Și iar un taminit cu oana asta. Să-l las mai
Așa. Și așa. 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 Și așa. Trebuie să arate. Eu haioșul ăsta îl fac așa de fain, dar nu știu ce s-a întâmplat. Ei, când faci haioș? A, haioș. Deci trebuie să faci și haioș. Într-un... O ceru lumea, să știi. Știu. Deci mai lași acum un pic la odihnit. Da. Și după aia a treia oară și gata. Da. Ok. Așa. Aici, cât de se rupe. Așa e materialul. Așa e materialul. Dar am văzut eu că n-am mai avut eu așa făină cum numele de la făina aia. Am văzut eu că nu e ceva în regulă. Nu vezi, eu ți-am spus că de acum acolo numai făina aia să cumperi. Sat mare. Făina aia de greu. Nu vezi, e ungurească. Deci aici la noi este multe feluri de făină astea ungurești, să știți, în zona noastră, din Ungaria. Acum vine iară. Da, dar eu trebuia să o întind. Tu nu știi cum fac da. Eu, că eu întind. Bine, dar asta e acum. Ce să fac? Păi poate data viitoare reușești. Când o să mai faci, știi? Da, nu e nicio problemă. Dar e și tot iasă ceva. Da. Sigur. Acum nu mai o țin, gata. Arată bine, să știi. Ai văzut că nici n-am mai făcut așa să împătruș și așa. Da. N-am cum. Și gata. Da, nu mai pune. N-are rost. E destul, da. N-are rost. A mai rămas acum. Mai m-a rămas un pic. Dar nu mai pune, că o să fie prea mult. Acum o lasă să odihnească un timp și punem în cuptor. Da.
Uitați și pe Ara. Să uite la noi cum facem plăcinte. S-a învățat de la Ciuciu. Da, am învățat de la Ciuciu asta. Deci o întindem așa, frumos. Trebuie subțire, subțire? Nu. Nu trebuie subțire tare. Cam așa. Și cu paharul? Faci da, ce? Formele. Ce are dacă faci paharul? Tava e pregătită. Și asta e prima făgăceaua. Wow, ce fain arată, vedeți? Prima făgăceaua. A doua. Să vezi ce fain o să iasă. Foarte importantă e ultima dată să o lăsați să crească mai așa, mai bine. Cine vrea pogăcele? Eu vreau, că pot să mănânc și eu. De pus zahăr. Da, puțin. Puțin am pus pe drojdie. Nu, serios, nu trebuia să pui zahăr. Păi să crească drojdia. Dar am pus puțin. Deci așa arată ca plăcintele alea macaron, știi? Care sunt mai multe culori. Sunt foarte bune alea. Da. Păcat că nu poți să mâini și tu. Auzi, până la urmă, cât îți eu așa curioasă să mâncai aia, așa am un pic de restricție și poate că aș fi, cine știe cât de grasă dacă aș mânca eu să îmi dau drumul atât. Dar să știți că sunt foarte strictă cu mine. Eu de când am diabet, n-am mâncat o felie de tort sau de prăjitură, de ceva. Vă spun sincer. Și când am spus la doamna doctor de diabet, o zis, da, nu, că pot să mânci un pic. Da, dar dacă guște, n-aș mai vrea, aș mai vrea. Da. Așa știu că nu am voie și la revedere. Și nu mânc nimic. Sau suc să beau, sau ceva. Noi cândva am făcut, chiar am făcut noi suc de vânzare, am vândut. Și eu nu beau un pahar de suc. Sau cafea, nici cafea. Așa că eu-s cu minte. Așa e, și că mi-s cu minte. Da, numai câteodată iei farfuria de struguri în mână și nu te mai oprești. La fructe nu am restricție. Dar nu orice struguri, numai din aia care este așa mai acruț. Da, și foarte fain arată, exact ca plăcințelele alea, macaroni. Chiar sunt faine. Chiar mărmânt, dar numai măr din ăla care îi mai acruț. Din ăla galben, golden, nu, niciodată nu servesc. Că ăla îi...
îi dulce. De fapt, caise nu a mâncat angimunchiul, caise, nu. Piersici mănânc, alea care sunt mai acruțe. Sunt multe care nu consum. O să crească în cuptor. Da, chiar m-am gândit acum că prea gros am lăsat. Dar n-am vrut să se mai rupă. Da. Și pe aceasta unde mai punem? Îți mai intră așa, una micuță. Una mică. Ai acolo, uite câte ai mici. Da. În partea aia altă. Să faci una micuță așa. Le-am aruncat două oase la câini, la câinii noștri. Și Ciuciu l-a înghițit imediat. Ciuciu, rade! Și acum ar mere și la Ara, să-i fure osul. Să iei și osul ei, dar ea îi spune pe limba ei că nu, tu ai mâncat patău. Lasă-mă în pace, să... probabil ea e mai din aia care mâncă încet. Da. Sora mea, e o diferență mare între mine și ea. Adică, e atât de încet, când se pune ea să servească ceva, așa înceată îi, că eu cred că aș mânca trei farfurii până ea mâncă jumătate farfurie. Nu știu de ce e așa înceată. Da, în sfârșit, e bine așa, ne facem cu ouț. Arată bine, nu? Face pomul cu mâna Natalia. Deci facem un pic de ou. Da. Facem. Așa trebuie făcut. Eu aș putea aștia să le împreunez și să fac de nou. Ce mă prostești? Păi da. Numai nu te... Eu zic că pentru Natalia să le faci așa micuțe, știi? Nu. Nu, cum vrei. Vă dați seama că săraca Ara servește osul ăla în nervi. Nu-i de rasnă care își ia os. Sau îi face numai locomie, nici nu-l mâncă ca să vină el după ea. Deci cu albuș? Gălbenuș. Da? Gălbenuș de ou. Ok. Da. Așa. Aici un pic de lapte m-ar trebui. Da, mere și un pic de un lapte. Cum vrei? Să pui un pic de lapte. Acolo și atunci, uite că deja au mai crescut, cum le-ai pus aici, cum au mai crescut un pic. Deci aștia o să crească mari, ca la cofetărie, la patiserie, scuze. Unii că le lapte de casă, nu de la... Da. Nu e de la Lipova. E de casă, să știi. E de casă, da. De la țărani. Și acum facem așa, le mângâiem un pic. Puțin, nu mult. Și pui un pic de chimen. Da. Sigur că da.
deci am pus prea mult. Nu, las că nu are nimică. Când eram mică, am avut o singură prietenă foarte bună, cu ea am crescut, ca sora mea. O chema Marie. Și toată ziua eram acolo la ei. Și iarna, mama ei făcea povărcele, făcea prăjituri, toate felurile. Dar nu știu, Natalia, mami, mai încet cu scaunul. Nu știu ce prăjitură era aia. Punea aluatul în tifon și, deci aluatul era, cred că, cu drojdie. Și punea aluatul ăla în tifon și îl punea în găleata cu apă. Ținea tifonul ăla cu aluat și îl punea în găleata cu apă și partea asta lăsa așa la o parte. Și când s-a creat, întindea o foaie și nu știu cum punea mâna așa și întorcea. Și așa, fără nimica, punea așa sus colțonașurile alea și le ungea cu ou. Cine mă aude și știe ce spun, chiar aș vrea rețeta aia, că n-am pe cine să mai întreb, că mama ei a murit și prietena mea a murit de tânără. Și nu am... Pe cine să întreb eu, cum o fi fost prăjitura aia și cum o chemat-o și ce prăjitură a fost aia? Nu știu. A fost bună? Ai gustat-o? Da, sigur, dar eu ce să gust, că eram ca copilul ei. Deci, dacă îi croșeta, nu știu cum să chema, ca un fel de cipici, dar erau de lână și le punea ceva cauciuc. Da, ștălapi sau așa ceva. Spunea că tăiești. Cum a făcut la Maria, așa îmi făcea și mie. Eu am fost chiar... cad în familia lor. Și când era ceva și o certa mama pe fiică sa, pe Maria o certa, și întreba, zicea câtă mamă sa, Întreabă pe Rodica să vezi că așa, cum se, da, zice că Rodica e crucea ta, zicea mama asta. De ce arată bine, vedeți? Uite că pun și paștia în cuție. Când o să fie gata, o să arate mai bine. Dar mi-e frică că cresc prea tare. Că nu le-am întins așa mult. Cam atât pe ziua de astăzi. Deci făcea prăjituri mama lui Marie, Doamne, ce prăjituri! Și torte, și de toate. Dar prăjitura aia era pentru mine ceva deosebit. Nu știu să vă spun cum și ce. Și se pune la cuptor. Câte minute oare? Treaba. Vedem. Ok. Nu știu să spun. Cred că aici m-aș trebui un pic de făină. Mai ai un pic acolo. Nu. Deci mai avem o tavă de făcut. De ce vezi așa colorat, Natalia? Nu vezi? Iată treaba. Dacă pui în făină în paharul. Da. Stai mai bine cu el.
Nu se mai prinde, se lipește. S-a înfundat aici cât abia scop. Când eram eu mică, pe timpul ăsta era zăpadă, era frig. Și aveam un verișor, v-am mai spus eu de el, de slică, care mers după iepuri. Și pe timpul ăsta el învăța poezii cu să meargă cu steaua la colindă. Și Mărie avea un frate mai mare cu câțiva ani, nu știu cu câți ani, Ion l-o chema, și Ion era prietenul lui Slică. Și toată ziua învățau ei acolo să, pentru, cum zic, pentru să meargă cu steaua. Și învățau. Erau atunci alte timpuri. Da. Se strângeau așa seara și eu în prima dată trebuia să dea la vaci, cred că două vaci aveau. Trebuia să dea la vaci, să mânce, să o adape și numai atunci era liber seara, nu așa? Acum nu mai fac copiii noștri așa, mai este la țară care fac. Da. Este care mai fac la țară, dar da, este foarte mulți care ori plecat. Da. De la țară. Ori ajung satele să fie pustii. Da. Și Doamne, ce bucuroși am fost noi când făta vaca. Dacă o făta vaca, laptele ăla ne dădea nouă primul lapte, corastă sau așa, se chema laptele ăla. Și ne punea și mâncam lapte din ăla și era numai brânză acolo, așa, întegată. Corostru. Corostru? Mm. Nu știu. Nu, eu știu corastă. Eu știu corastă. Mame, primul lapte care dă la copii să mete corostru. Și mâncam. Sau când mâncam lapte acru. Și copii, luam cu cuțetul să luăm lapte de acolo. Nu! Să nu, că nu mai dă lapte vaca. N-aveam voie să punem cuțit acolo. Era cândva așa de frumos. Copiii mei n-au prins așa ceva. Deja ai s-o umflat așa de tare. Cu beșică. Uitați! Găsesc eu una aici mică să pun. Una micuță. Da. Dar să știți că eu la colind, în sat așa la colindă n-am fost. Niciodată. Și asta unde s-o mai pun? O venit Mărie la mine și a zis, hai cu mine să mergem să colindăm. Și eu am zis, nu mă duc. Era noapte, așa, până la vreo 4-5, deja câte noapte, și eu am zis, nu mă duc. Eram așa ca Natalia, mai fricoasă de câine. Și nu m-am dus. Era fain. Și ea s-a dus, săraca, să vezi ce-o pățit. S-a dus și a ajuns într-o curte la cineva și-o sărit câinele drept la ea la buză și-o o despicat-o în două buză. Da. Și nu, a mers în Timișoara la spital și când a venit, nu știu cât a stat acolo la spital, că era mai mică, așa, vreo 6-7 ani. Nu mai țin minte, dar știu să spun când a venit că supa sau ceva, că nu putea să amestece, că avea aici cusută și supa sau ceva lua pai și cu paiul ăla sugea supa aia.
No, asta s-a întâmplat cu Marie. Și eu m-am gândit, no, dacă m-ar fi dus eu pe mine, ar fi venit câinele la prima dată, că eu mi s-a dat de fricoasă de câini. Ce să vorbesc, că ăștia da, în șapte. Mama, chimen și gata. Da. Aștept să se ridice mai tare, că până alea se fac în cuptor. Da. Gata. Gata. Da, astea nu le las așa. Iau eu tava lui Natalia, aia mică, și le pun și pe astea. Da. Vedeți cum au crescut? Chiar fain au crescut, ca foile. Cum zici tu, ca carte. Super! A terminat cu ajutorul Tatăl Ceresc pogăcelele noastre. Dacă ar fi fost făina, cum știu eu că trebuie să fie, dar te s-o rupt. Ar fi fost mai minunate, da? Și așa îs. Uitați, numai foițe. Uite. Vedeți? Chiar numai foițe, uite. Arată bine. Arată bine, îi pun, dar îi știu ce fac. Numai că se rupea făina, nu știu de ce te s-o rupt. Na. Dar sunt faine, sunt gustoase. Și uite ce moi, ce faine sunt. Angi nu arată ce vreau eu să-i arăt. La... L-am arătat. Uite, vedeți? Uite. Foarte pufoase. Numai că altă dată o să fiu eu mulțumită. Deci arată bine. Așa e Natalia. Mm. Natalia nu mai poate de să o... No, ok. Deci am terminat pogăcelele. Mai am una aici. S-o scot și pe ea. Data viitoare facem haioșele. Și tot așa. Pe rând. Cum putem. Nu? Da. Uite, astea sunt alu Natalia. Mhm. Vedeți? De ce nu-i place? Nu-ți place? Nu-mi place, mama. Nu vrea. Natalia nu vrea. Chiar nu-ți place, mami? Nu. Nu-ți plac astea? Uite, și pituța am făcut. Mm. No. Ce pituță mică. Nu. No.
Nu. Nici asta nu ți-o place. Da. Păi de ce nu-ți place nici asta? Că da, Florica. Și asta e pituța lui Natalia. Asta ți-o place? Da. Asta da. Ți-o place. Ma acum arde, nu pot să ți-o dau, că arde. Și cu ce vrei să o mănci? Nu. Nu vreau. Acum. Aceasta a fost realizarea mea. Da. Și vă promit că o să facem și haioș. Am uitat, dar arde, arde. Arde pune mâna așa. Uite. Lasă că mânci mai încolo, ok? Am uitat să întreb femeia care a zis că dau comandă la șoancele din spate de la porc. Să-i fi zis oare poate să mă aducă și o sânză, un tura mare, cum se zice. Da. Să văd. Poate că mă aduce. Că aș putea eu să fac cu altceva, și cu un sau cu un soare, dar nu-i aroma aia, nu-i gustul ăla care știu eu că ar trebui să fie. Da. Descătici. Da. Nu știu de ce, nu mă lăsa să dau fâșul ajuns după ea de când vin la grădină. Și e cald aici. E cald. Da, cald. Da, da, cald. Uite, transpirată. Vrei să-ți arăt cum e pâinea asta? Auzi. Vrei să o rup? Nu. Nu? Vă doresc numai bine. Pacea lui Domnul Iisus Hristos să fie cu voi. O seară minunată, plăcută, că suntem în seară. Da. Da. Și vă doresc numai bine și pe curând. Data viitoare să fie mai bine.